Asta e casa mea. Asta e mopul meu. Mai băgăm și asta aici. Nu-mi place să fac curat. Dar azi am un invitat care e alergic la praf. Sper că nu și la pisici. Ăsta era gazul meu, Argus. Merge impecabil de 50 de ani. Ăsta sunt eu. Și îmi place să gătesc. Dacă mie îmi iese rețeta în casa asta curată, sigur îți iese și ție. Când eram mic, mă punea mama să beau zeamă de urzici și îmi spunea că sunt sănătoase. Mi se părea o porcărie îngrozitoare. De atunci am făcut alergie la lucrurile sănătoase. Cum aud de ceva că e sănătos, îmi vine să vomit. De atunci nu-mi place nici brocoli. Așa că astăzi m-am hotărât să mă împac cu brocoli. Uite deci. Vreau să gătesc file de somon cu piure de brocoli și ică de Manciuria. Ah, asta mi-a recomandat Captain Cook. Somon îmi trebuie. Hai, de mai mic. Dai de animalul. Bine. Da. Da, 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 da. Întrebarea e, mănânc eu pe el sau el pe mine? Urăsc brocoli. Dar pește atât de un Sauvignon Blanc, nu? Avem pește. Acum un om normal poate să ia pur și simplu un file. Dar eu m-am gândit că ar fi foarte spectaculos să încerc personal chestia asta. Hai să vedem cum se face. Să începem de la cap. Ai, ce frumos. Cuțitul meu care taie. Ok. Undeva aici trebuie să fie coloana. Să n-are coloana? Să luăm așa. Paf, pe lângă os. Ok, și acum ce facem? Avem puțin. He-he! Punem pacientul în loc pe targă. Dai! Acest cap de pește și restul de carne se vor pune într-o oală și se va face o ciorbă, supă, cremă de somon. Rețeta pe care o să o vedeți pe blog. Deocamdată să scăpăm de el. Mie îmi place fără oase, așa că m-am uitat la un moment dat pe YouTube și am văzut că unul scotea oasele de la pești cu, mă rog, un patent special, n-am, așa că avem asta. Și se face astfel. Se pipăie peștele și când dai de ceva ascuțit, pac! De asemenea, partea de la burtă se taie. Cu o tăietură simplă, precisă. Lasă-l, frate. Avem un file profesionist, foarte frumos, tăiat și el și eu. Îl porționăm.
E bun? Îți mai dau. Dacă motanul mănâncă, înseamnă că peștele e proaspăt. Dacă tot facem somon cu sos de lime, mai bine punem niște coși din astea la fezandat. Pac, pac. Sare, ulei de măsline și la cuptor. Rozmarin. Și acum îl punem la fezandat. Zi-mi un lucru. Brocoli îți place? Da, așa ziceam și eu. Încerc să ți-l fac. Bine. Dar depinde cum e făcut, știi? Dacă are gust de iarbă, nu-mi place. Știi? Da. Că e o iarbă mai înflorită așa. Ce putem face cu brocoli ca să nu mai aibă gust de brocoli? 1. Îl înlocuim. 2. Îl deghizăm. Hai să încercăm varianta cu deghizatul. Călim usturoiul. Folosim de același sistem rapid de tăiere. Dacă punem un pic de salvie în piureul de brocoli, sigur mai ia din mirosul ăsta de iarbă. Cât timp am călit usturoiul, am pus apă la fiert. Și acum să aruncăm brocoli. Bun. Ok. Pe ăsta lăsăm să fiarbă. Cât timp fierbe ăsta, tragem peștele în tigaie. Acum Captain Cook a pus și unt. Mie mi se pare că somonul ăsta oricum a fost cam sedentar și hai să nu-l îngrășăm prea tare. Și al doilea nu-mi încape. Ah, shit. Așa zicem așa. Acum, dacă eu îl bag la cuptor tot în chestia asta în care a fost, lime-ul nu o să-l facă mai amar? Să-l scoate mai bine. Arată bine, nu? Ale! Hop! Bun. Până una alta am supraviețuit. Și brocoli mai trebuie fiert. Poate la final chiar îi va dispărea gustul de brocoli. Ok. Cumva mai trebuie lăsat răcit înainte. Un pic de lămâie. Dar tot îi mai trebuie ceva. Mentă? Sau să pun mai bine mentă la sos. La sosul de lime. Cu mentă. Aici nu merge mentă. Hai să încercăm cu rozmarin. Rozmarinul chiar e o idee bună. Tigaie, avem unt, avem lime, avem smântână lichidă, să ragem lime-ul. Șpac, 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 șpac. Ok, n-aș pune foarte mult unt. După cum spuneam, somonul a fost gras. Hai să fim mai gentili, așa. Bun.
Asta arde? Da. Trebuie să amestecăm constant în sos cu o lingură. Nu, nu trebuie una de lemn. Trebuie una metalică, ci că sosurile se fac cu linguri metalice pentru că alminteri lemnul capătă miros. Coajă de lime. Zici că e pentru prăjitură. Suc de lime. Ziceam că mai pun ceva aici, mentă. Somonul este... mi-a trebuit un pic. Avem filo de somon, avem piureu de broccoli, care în sfârșit nu mai are gust de broccoli, avem sosul de lime în care am adăugat și mentă, avem invitatul pe drum, hai să-i facem farfuria frumos. S-a lipit pielea. Hai să-l punem fără piele. Oricum nu era bună la gust. Să-l storcoșim. Asta e pesenta de la Fimiu, de la un microscop. Ți-am gătit pește. De, avem vin roșu pentru că Maria l-a adus, ăsta. Din două motive, să avem ce bea, că știam că ești nepregătit, că tu erai pregătit cu vin alb, ceea ce e normal la astfel de preparat. Și al doilea rând, să nu vin cu mâna goală. Gustă și zi-mi ce preferi. Ok. Să vedem despre ce e vorba. Sunt curios cum e broccoli ăsta. Da, de ce n-ai cuțit de ăsta de aia? Am. Pește. Zi-mi cum e. E bun. Picărele astea roșii s-au cam înverzit. Broccoli are gust de broccoli? Da, are gust de broccoli, dar gust bun de broccoli. Cum l-ai făcut? Că eu n-am văzut. Vrei să mă uit pe filmare, că nu mai țin minte. O să văd emisiunea. Cred că am pus salvie. Cred că am pus? Salvie. Salvie? Ai, de mie cât e sănătos să fac ceai de salvie. Nu, mi-a mai trebuit ceva. Ce? O chestie de oase, n-am pus. O jumătate de lămâie, să stoarce așa peste toată tărășenia. The best lămâie in the world, cu cioc, cioc, cu cioc, and cu sfârteca, exact în față. Ai, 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 ai. Da. Și a little bit sare. Ia să vedem. Asta e, mă. Acum să adres. Totul și avem un gust potrivit. Am ieșit să eu încercam să fiu subtil, să pun tot soiul de chestii, arome, alea. Am pus mentă în sosul de lime. Acum am simțit și eu. Acum este exact ce trebuie, să știi. Bine. Este cam dreptate? Masterii, șefii ăștia spun că cine pune mentă în preparat, oricare ar fi, că e desert, că e fel principal, orice, înseamnă că nu se pricepe la bucătărie. Da, adică menta te scoate din așa... Așa. Data viitoare când vin să-mi gătești cucu. Băi, mi-l vânesc, îl gătesc. Ok.